Tu vrei să-mi dau papucii jos în primul rând? Să mă chiui două minute să-mi dau, să stai cu aia să mă iau. Să-ți facă? Ia, la plec. Bine, ce frumos. Ce vezi tu aici, astea sunt arme de o singură mână, da? Deci le folosim cu o singură mână. Și ăsta îl foloseai în cealaltă mână, în loc de scut, că mai parai cu el. Sau ia uite. Vezi tu? Dar ca să nu mă mai ridic, că am pus jos, că mă dor picioarele, mă dor genunchi, mă dor picioarele, scoturi pe fiecare picior, frumos, restul de scuturi. Ce scuturi pe fiecare picior? Lada asta închisă și scoase 1, 2, 3, 4, 5 gambezoane. Pe lângă a meu și a lui Cristi. Executare. Paul. Vrei ce scoate gambezoane? Telefonul tapără. Cu monetăria. Merge, nu? Barbar. Bă, da, orice, dar nu dați în iepurile la mă rog. Lăsați iepurile în pace. Avem voie. Nu ați văzut iepurile de ieri? Ce băi? Iepurile de ieri? Și să intră de vreo 2 ori în chem.